Ziua Armatei Române, sărbătorită pe 25 octombrie, comemorează un moment crucial din istoria României, eliberarea Transilvaniei de Nord, de sub ocupația hortistă în anul 1944. În urma bătăliei de la Carei, aceasta este o zi mare, semnificație națională, care aduce un omagiu eroilor militari și recunoaște sacrificiile făcute de Armata Română pentru a proteja și elibera teritoriul național. Militarii români defilează cu ocazia acestei zile în mai multe orașe din țară, inclusiv în București, dar și în locuri simbolice precum Carei și Alba Iulia. Parada militară include trupe din toate structurile de apărare, de la infanterie la unități mecanizate, forțele aeriene și alte formațiuni speciale. Evenimentele sunt completate de depuneri de coroane, de flori, de la monumente și cimitire dedicate eroilor căzuți la datorie. Pe lângă aspectul istoric și militar, Ziua Armatei Române este un prilej de unitate și mândrie națională, când poporul român își exprimă respectul față de valorile patriotismului și ale sacrificiului pentru independență și suveranitate. La mulți ani, armată, la mulți ani de ziua ta, la mulți ani pe 25 octombrie, fiți mândri români ca să reușiți să-i